That's good to see me. Good. Bună tuturor! Mă bucur să facem parte din acest Zoom în care îl avem invitat alături de noi pe Mike Bickle, un om extraordinar al lui Dumnezeu, lucrarea lui și impactul pe care îl are. Man of God, Este unul foarte mare chiar și în România. he is very well known even in Romania. Personal sunt impactat de slujirea lui. Impacted by his ministry. În urmă cu o lună am văzut un video despre un post numit About the fast called Isaia 62 Isaiah 62, și văzând viziunea din spatele acestui proiect, and seeing the vision behind this project, am vrut să o aduc cumva și în România, pentru că știu că I wanted to bring it to Romania. sunt mulți oameni care se roagă pentru Israel I know there are a lot of people praying for Israel, și au inimă pentru Israel în țara noastră. and they have a heart for Israel. In De aceea, our country. cred că acest proiect va aduce un mare binecuvântare pentru națiunea noastră. I think this project will bring a lot of blessing for our nation. So, Sunt de acord. bless you all. Glad to see everyone in here. I know we are from different parts of the country, and I'm glad for the interest in the Isaiah 62 project. There are some ministries in Romania that regularly pray for Israel, and I'm glad we can do this on a global scale now. I'm also very glad to be able, after almost 2 years, back on Zoom, to be with Mike and Daniela. Last time we were so blessed by Mike's teachings. His faithfulness and what God is doing through him is wonderful and brings a great blessing over our nation. I remember a month ago I saw Mike's initiative about Do you want to speak in Romanian, her interpret, or do you want to speak in English? That's perfect. Good. Good. So I'm going to give the microphone to tell us a little bit about Isaiah 62 and. Hey, it is a privilege to be here. Este un privilegiu să fiu aici. In one simple statement, I will tell you what this prayer initiative is about. Într-o simplă propoziție vă voi spune despre ce este vorba în această inițiativă. And I'll take a few moments and say how you can participate. Și eu să iau câteva momente să vă spun cum voi puteți participa. And I will take a moment or two to say why Isaiah 62. Apoi voi lua câteva momente să vă spun de ce Isaia 62. Then why it's so important in this hour. Apoi de ce este așa de important în această ora istoriei. Then how this prayer initiative got established in a way where the Lord confirmed it. Și cum această inițiativă a apărut și a fost confirmată de Dumnezeu. So I have about 5 or 6 different points. Am 4-5 puncte. Each of them will take just a couple of minutes. Fiecare dintre ele va lua câteva momente. Then we'll have a time for you to make comments or to ask questions. Și apoi vom lua un pic de timp ca să întrebați sau să vă spuneți ceea ce gândiți. In one sentence, Într-o propoziție, it's a call for 1,000,000 people to spend 1 hour a day for 21 days praying for Israel in Jerusalem. aceasta este o invitație pentru 1.000.000 de oameni să se roage o oră pe zi pentru 21 de zile pentru Israel. And to join it with some expression of fasting. Și să participe într-un fel în care aleg să postească. Some will fast real intense just on water. Unii vor posti foarte intens, doar cu apă. Others will fast a Daniel fast. Alții vor posti ceea ce numim un post al lui Daniel. People will fast just take 1 meal a day. Mulți vor posti doar o singură masă pe zi. And some will fast in other ways, like they will not fast food, but they'll fast social media or something. It's whatever the Lord chose. Alții vor posti în alte feluri, fără să renunțe la mâncare, poate social media sau alte lucruri. We're calling it an Isaiah 62 global 21 days of prayer and fasting for Israel. Dar numim acesta Isaiah 62 mișcare globală de post și rugăciune.
And this is not under the IHOP leadership, but it's under a collaboration of several thousand ministries. Și această inițiativă nu este o inițiativă IHOP, dar este o inițiativă a mai multor organizații de slujire. It started at IHOP about 6 weeks ago, but it's quickly moved out of our hands into a whole other level. A început la Casa de Rugăciune, dar acum 6 săptămâni, dar foarte repede a fost mișcată într-o inițiativă globală. Key point for you to understand. Ceea ce vreau ca voi să înțelegeți, There is an Isaiah 62 website. că avem un site numit Isaiah 62 sau Isaia 62. Paul, if you would put that in the chat so people can see it, Isaiah62.com will get you there. Și Paul, dacă vrei să pui acest site în chat ca lumea să aibă grijă de el, Isaiah62.com e numele site-ului. The full name is Isaiah62fast.com, but the shorter name will get you there. Numele site-ului este de fapt Isaiah 62 Fast sau Isaia 62 Post, dar dacă scrii numele o să-l găsești destul de repede. On that website, I give about a 5-minute overview of what this is about. Și în acest site vă dau aproape 5 minute un video ca să descrie ceea ce facem. And then we have a list of ministries that want to put their ministry information on that website. Și apoi veți găsi o listă de organizații a oamenilor care vor să participe în acest post. And that's the real point of this website. Și ăsta este principalul lucru referitor la acest Any ministry, site. any ministry Ca orice organizație that's willing to pray 1 hour a day care vrea să se roage cel puțin o oră pe zi pentru 21 de zile, for 21 days, pentru 21 de zile, with even just 2 or 3 people chiar dacă sunt doar 1 sau 2 oameni, in person or even virtually, they might be on their phone in their car with other people in a phone down the road. în persoane sau chiar la telefon, pot să fie doar vorbind la telefon în timp ce conduc. If they will make that commitment, Dacă fac această hotărâre, thank you, commitment, then they can put their ministry information on that website. pot să-și pună informația referitoare la organizație pe acest site. And that website will function like a directory. Și acest site va funcționa ca și un centru. Where in the search bar they can put the city or nation or language they want and find people that they want to relate to. Și când caută ceva pe acel site, pot să găsească limba sau organizația de care vor să se alege. We're not interested in people connecting to the IHOP website. Nu suntem interesați ca oamenii neapărat să se lege de organizația noastră de IHOP sau de site-ul nostru. Who do that. Avem foarte mulți oameni care fac lucrul acesta. That's not the point of Isaiah 62. Nu ăsta este principalul motiv pentru care avem We want site-ul. people in your region to find you, people who don't yet know about you. Vrem ca oamenii din regiunea dumneavoastră să vă găsească oameni care în mod normal nu știu despre voi. Because what we're really after is the conversation about Israel in the globe to increase greatly. Pentru că ceea ce ne dorim este ca conversația în legătură cu Israel să crească la nivel global. So if you have that commitment in your heart, Și dacă aveți acest angajament în inima voastră, whether you're a local church, chiar dacă sunteți o a house biserică, o biserică de casă, church, ministry, o organizație de tineret, missionary group, o organizație de misiune, you could put your ministry information on that website. puteți să vă puneți organizația dumneavoastră pe acest site, You could put your ministry resources on it. vă puneți resursele pe care le aveți You don't have to show your prayer meeting itself. și nu trebuie neapărat ca să vă faceți ora de rugăciune să fie publică. Will be in prayer rooms with just 2 and 3 and 5 people. That's great. Foarte mulți vor fi 2-3 într-o casă de rugăciune. But we want the people to find you so you can talk to them through your social media. Dar vrem ca lumea să vă găsească, ca dumneavoastră să puteți comunica cu You ei. tell them what the Lord is showing you about God's end time purposes for them. Și puteți să comunicați ceea ce Dumnezeu vă arată în legătură cu
timpurile de pe urmă. We've got ministries all over Brazil doing this, Avem organizație în Brazilia, all over Korea, în Coreea, Russia, în Rusia, Chinese speaking, în lumea care vorbește chineză, Arabic, în Arabia, Nigerian, Nigeria, Ugandan, Uganda. many different languages. We want people to find people in their own area with their own language to talk to each other. În foarte multe locuri de lume și vrem ca oamenii să găsească organizații care vorbesc în limba lor, în regiunea lor, ca să găsească informații despre acest lucru. Excuse my voice and my coughing. Vă rog să-mi iertați vocea și I am not faptul că stopped dușesc. talking for 5 weeks, Nu m-am oprit din vorbit în urmele 5 săptămâni, which I love that. dar îmi place să fac lucrul ăsta. It's just my voice is a little bit weary. Dar vocea mea e un pic obosită. I want to say that I hate exaggeration Vreau să vă spun că urăsc exagerarea when it comes to giving reports in the body of Christ. în ceea ce privește informații legate de trupul lui Hristos. So I'm very conservative in how we're counting the number of people that are saying yes to this. Și sunt foarte conservativ în ceea ce privește numărul de oameni care s-au angajat să facă acest lucru. And we launched this prayer initiative on March 7th, so about 6 weeks ago. Am lansat această inițiativă în martie 7, care este aproximativ 5 săptămâni în urmă. And at the 3-week mark, we already had 1 million believers around the world setting their heart to do Și this. 3 săptămâni după martie 7 am avut deja 1 milion de oameni care s-au angajat să participe în această That was the end inițiativă. of March, so I quit counting. Și atunci a fost în sfârșitul lui martie și m-am oprit din numărat. I don't care what the number is, Nu îmi pasă câți oameni sunt. because at the end of the day, I'm only telling the number a million so people will stop and pause and say, what does this mean? Singurul lucru pe care spun acest număr 1 milion este ca oamenii să se oprească și să gândească ce înseamnă lucrul ăsta. One of my friends said, no, you should count and get the full number. Unul dintre prietenii mei a spus, nu, continuă să numeri și să vezi care este numărul întreg. I said, King David did that in 1 Chronicles 21, got in very big trouble. Împăratul David a făcut lucrul ăsta și a dat în foarte multe probleme. So we're not interested. Și dacă nu o să facem lucrul ăsta, I was guessing dacă aș fi să ghicesc, time that this fast begins on May 7th până la timpul în care acest post începe, for 3 weeks, pentru 3 săptămâni, guessing about 5 million believers will participate in an intense way or not so intense, but to some degree. o să ghicesc că aproape 5 milioane de oameni vor participa, unii foarte intens, unii mai puțin intens, într-o formă în acest post. Okay, why Isaiah 62? De ce Isaia 62? It is one of the most descriptive chapters in the Bible of the glory of God on Jerusalem. Este unul dintre capitolele care descrie cel mai complet gloria lui Dumnezeu în Ierusalim. And what I mean by descriptive is prophetic declarations about Jerusalem. Și ceea ce spun în mod descriptiv este descriptive. You know, it describes the glory of God on Jerusalem. Este verset by verset descrie gloria lui Dumnezeu în Ierusalim. 12 verses, every line is showing the glory of God on Jerusalem. Sunt 12 versete, fiecare verset descrie această glorie. Some people say there's 1 billion believers in the earth today. Unii spun că este aproximativ 1 miliard de creștini. I have no idea what the whole number is. Nu știu care este numărul adevărat, My point is that dar ceea ce vreau să spun este aceasta. I'm guessing 95% of the body of Christ does not know hardly anything about Isaiah 62. Aș ghici că aproximativ 95% dintre creștini nu știu aproape nimic despre Isaia 62. But by putting that chapter into the title of this prayer initiative, Dar prin a pune numele acestei inițiative Isaia 62, by the end of May, there's going to be about 5 million believers that know about that chapter. mă aștept ca pe la sfârșitul lui mai aproximativ 5 milioane de creștini vor știe acest capitol. But even more significant than that, Dar în mod mai semnificativ decât acesta, about a year or two from now, într-un an sau doi de acum, I'm guessing
o să ghicesc, that 20 or 30 million more believers will hear about May 2023. ca 20-30 de milioane de creștini mai mulți vor ști despre acest capitol. Like next October, they'll say, "What happened last May? How do you know so many million prayed for Israel?" O să întrebe în octombrie anul viitor, ce știi despre asta? Ce s-a întâmplat în anul trecut despre Israel? Keep the Isaiah 62 website there just so that many can look to prove to them that so many did this. Și vom ține acest website ca lumea să poată să aibă acces și să verifice că așa de mulți oameni s-au rugat pentru Israel. We care about that. De ce ne pasă de acest lucru? I'm guessing 95% of the body of Christ today Vreau să ghicesc că aproximativ 95% din creștini rarely thinks or prays about Jerusalem. foarte rar sau deloc se roagă pentru Israel. Of course, I have no idea what the real number. Bineînțeles că nu știu care e adevăratul număr, But in about a year from now, about 20 or 30 million more believers are going to be wondering and talking and asking questions about this. dar mă aștept ca într-un an 20-30 de milioane să aibă întrebări și să caute să înțeleagă ce este vorba cu Israel. And the result of that is that many will see the biblical narrative of Jerusalem and say, "I never knew that was even in the Bible." Și ca rezultatul acesta, foarte mulți vor începe să înțeleagă care este povestea reală din Biblie în legătură cu Israel. But I want to highlight just one verse in Isaiah 62. Dar vreau să vă aduc în fața dumneavoastră un singur verset din Isaia 62. All verses are powerful. Toate cele 12 versete sunt foarte puternice. But in verse 6, Dar în versetul 6, Lord says, "I'm going to establish watchmen on the wall." Dumnezeu spune, voi pune strașnici sau păzitori pe zidurile tale, Ierusalime. And it says they will never be silent until Jerusalem is appraised in the air. Și ei spun, nu vor tăcea până când Ierusalimul va fi glorificat pe pământ. Implications of that are very dramatic. Implicațiile acestor lucruri sunt dramatice. What Isaiah was prophesying, Ceea ce Isaia profețea, there would be a time at the very end of natural history va fi un timp la finalul istoriei naturale, where the Lord would stir up his people to pray for Jerusalem. când Dumnezeu va da copiilor săi chemarea să se roage. And they would not be silent till Jerusalem's appraised in the earth. Și nu vor tăcea până când Ierusalimul va fi glorificat pe pământ. In Old Testament prophetic language, În limbajul Vechiului Testament, Jerusalem being appraised in the earth, Ierusalimul fiind o glorie pe pământ, it's code for the second coming of Christ. este cod pentru întoarcerea lui Hristos pe pământ. What Isaiah was saying, Ceea ce Isaia spune, there's coming a time far in the future, că va fi un timp departe în viitor, God would touch intercessors for Jerusalem in the very generation the Lord returns. când Dumnezeu va atinge mijlocitori pe pământ în acea generație. And you know that because they're not silent until he returns and makes Jerusalem a praise of the earth. Și știm lucrul acesta pentru că ei nu vor tăcea până când vor vedea Ierusalimul glorificat pe pământ. It means those are the people alive in the generation the Lord Ceea returns. ce înseamnă că aceia sunt oamenii care trăiesc în acea generație pe pământ. And it's my opinion, Și este opinia mea personală, not a prophecy. nu este o profeție. I believe that there are people alive on the earth today that will see the Lord's return. Cred că sunt oameni care trăiesc acum pe pământ, care vor vedea întoarcerea lui Hristos. It may be the 2-year-olds or the 20-year-olds, I don't know. Poate vor fi cei care sunt de 2 ani sau de 20 de ani. I'm 67 years old. Mike e 67. I don't know if I will see it. Nu știu dacă eu voi vedea. I really don't care. Chiar nu-mi pasă. If I see Jesus from the balcony of heaven or if I see Jesus on the earth, I'm a happy person. Dacă îl văd pe Dumnezeu din balconul din rai sau dacă îl văd pe pământ, sunt fericit oricum. But I believe we're in a prophetic season in salvation history. Dar cred că suntem într-o perioadă profetică
în ceea ce privește salvarea lui Israel. Where there's first an escalation of conversation about the biblical narrative of Israel. Când vedem o creștere a conversației în legătură cu istoria lui Israel, And that will lead to many more praying for Israel. și aceasta va conduce cu mult mai mulți rugându-se pentru Israel. Implications of that are eschatological in their significance. Și implicațiile acestor lucruri sunt în legătură cu timpurile din urmă în ceea ce privește Israel. What many believers don't understand Ceea ce mulți creștini nu înțeleg is that God's blessing on the city of Jerusalem, este că binecuvântarea peste orașul his spiritual Ierusalim, blessing, binecuvântarea spirituală, is connected to the fulfillment of the Great Commission. este legată cu împlinirea Great Commission. Mari trimiteri. Mari trimiteri. Mare trimiteri. No, I'm not going to prove that right now. Nu o să vă dovedesc acest But lucru, it's really clear in the scripture. dar este foarte clar în Scriptură. But many people are not aware of that at all. Dar foarte mulți oameni nu sunt legați cu acest lucru, nu știu acest lucru. The point is this. Dar punctul este acesta. We're in a time frame where God is stirring up the conversation, which is going to lead to more intercession, which is going to lead to a greater dimension of power in the gospel of the nation. Suntem într-o perioadă în care vom vedea această creștere a conversației care va duce la mai multă rugăciune, în care va duce într-un final în înțelegerea timpurilor din urmă. The Isaiah 62 website Site-ul Isaia 62 isn't a teaching website. nu este un site cu informații pe care să învățați. It's simply a call to prayer 1 hour a day for 21 days for Jerusalem and Israel. Este pur și simplu o invitație să ne rugăm pentru Israel și pentru Marea Trimitere. All the ministry hubs or links that they put on that website Toate organizațiile care și-au pus ca centru în informația pe acest site, that's where the teaching will be found. acolo veți găsi informația de învățare. So this call has no eschatological position in itself. Deci această invitație nu are nicio poziție în legătură cu timpurile din urmă. Some believe in the pre-tribulation rapture. Unii cred în răpirea înainte de tribulație, unii după Marea, Some another view. alții au altă That's opinie. not the point of this website to make those points. Nu este punctul acestui site ca să dovedim oricare dintre aceste I poziții. have very strong views about those things. Eu cred în anumite poziție într-un mod foarte It will puternic. be on my ministry link, but not on that website. Această poziție va fi pe website-ul organizației mele, nu pe organizația Isaia My ministry 62. app will be there, but not my teaching itself. They have to go down there to find it. Linkul va fi pe acest site, dar nu informația And propriu-zisă. the same with you. Acest lucru este și cu voi. One reason I'm saying that, Motivul pentru care spun acest lucru, somebody said, give us a prayer guide for Israel on that Isaiah 62. cineva m-a rugat să pun un ghid de rugăciune pentru acest post. I said, no, have 100 ministries make their own prayer guide and put it on their own link. Și le-am spus, well, toate organizațiile astea, 100 de organizații, pot să-și facă ghidul lor și să-l pună acolo pe acest link. I'm sure many of them will disagree with each other. That's not the point of this website. Și sunt de acord că și mulți vor fi de acord unul cu altul, dar nu acesta este punctul. Why is this 21 days so significant? De ce aceste 21 zile sunt atât de importante? Because in this May, Pentru că în acest zile mai, most probably be, acest mai, în mod cel mai probabil va fi, it will most probably be în cel mai probabil mod va fi the greatest crisis in Israel's 75 years as a nation. cea mai mare criză în națiunea lui Israel. That's a really big statement to make. Aceasta este o foarte mare afirmație pe care o fac. Israel's 75th anniversary as a nation is May 14 in this May. Ziua 67th? May 14, Okay. 1948. În I mean, May 14th in 2023 is our 75-year anniversary. aniversarea de 75 de ani a națiunii lui Israel va fi în 14 mai. And I think it's very probable Și cred că este foarte probabil they'll be in the greatest crisis of their 75 years in the month of May and June.
că vor fi în cea mai mare criză și încercare în istoria acestei I națiuni. will give 1 or 2 minutes on that. Și vă voi da un minut sau două în legătură cu But asta. my point is, Dar punctul este, it's not an accident that up to 5 million Gentiles will be praying for Israel in the hour of their greatest crisis. nu este 5 million Gentiles will be praying Este for foarte- Israel in the month of May nu este un after their okay, greatest crisis. it's not an accident. I was looking for accident. Oh, Nu este un accident faptul că 5 milioane de creștini se vor ruga pentru Israel. no, I appreciate this. This is hard to do, Especially when they're long sentences, Mike. but my interpreter is very good. Play it. Okay, there you go. And so let me give you just a snapshot of the crisis. So lăsați-mă să vă dau un mic moment despre această criză. Some of you are already aware of this, Unii dintre voi deja știți acest lucru, but I've done many of these Zooms in the last 6 weeks. dar am avut foarte multe Zoom întâlniri în aceste 6 săptămâni Most leaders were not aware of this, și foarte mulți lideri nu știau mult despre acest lucru. but honestly, neither was I. Dar să fiu sincer, nici eu n-am știut. After this fast has already been called, După ce acest post a fost anunțat, some long-term leaders who live in Jerusalem, unii dintre liderii care au trăit în Ierusalim pentru foarte mult timp, in the middle of March, în mijlocul lui martie, they said, you know, Israel's about to have a civil war. au spus, știi, în Israel este foarte probabil că va fi un război civil. And I said to these leaders, hey, what? Și am întrebat, ce ai zis? That's not possible. Nu e posibil. They said, go look at YouTube and the internet. You will see it's all over it. Și a zis, du-te, caută pe YouTube și pe internet și vei vedea acest lucru. And I said, that can't be. Și am zis, nu e posibil. But when you go on YouTube and the internet, Dar când mergi pe internet și te uiți pe YouTube, whether it's secular views fie că este o vedere seculară or spiritual views sau o vedere spirituală or extreme radical left sau foarte extremă or stânga conservative right, sau foarte conservativ în dreapta, those different perspectives, toate cele 4 perspective, leaders are saying there's probably a civil war coming. liderii vor spune, este foarte probabil ca un război civil va începe. This was shocking to me. Acesta a fost lucru șocant pentru mine. But I've watched about 20 clips for about 10 minutes on YouTube. Dar m-am uitat la aproximativ 20 de video de 10 minute fiecare So now I'm an expert on Israel. și acum știți, sunt expert în Israel. I mean, but that's what these leaders are saying. It's blowing my mind. Dar acesta este lucru pe care liderii spune și pur și simplu mi-a explodat mintea. But I understand it a lot more than I did a month ago. Dar înțeleg mult mai bine decât am înțeles cu o lună în urmă. And I don't want to develop that right now. Și nu vreau să dezvolt acest subiect, Just go check out the judicial reform and the tension in the nation that's exploding in May. doar vedeți și căutați reforma judiciară și ceea ce se întâmplă în Israel. And then in May, Și apoi în mai, for the first time in history, pentru prima dată în istorie, Iran will have a nuclear weapon. Iran va avea o armă nucleară. Now, I'm not an expert on these things, Nu sunt un expert în aceste lucruri, but I've seen a number of experts talking about it. dar am văzut un număr semnificativ de experți vorbind despre acest I lucru. don't know who's saying it the most accurate. Nu știu care vă spune într-un mod cel mai corect. I don't really care. Nu chiar îmi pasă. One guy says they'll have a nuclear weapon May 1st. Unii spun vor avea o armă nucleară în mai, data de 1 mai. Another expert says no, not till June. Alții vor spune, nu, până în iunie. Another says no, probably in April they'll have it. Alții vor spune, nu, poate în aprilie. What? This is intense. Și eu, cum? Dar asta e foarte intens. I don't care if it's April, May, or June. My point is, Iran will have a nuclear weapon immediately. Mie nu-mi pasă dacă e în aprilie, mai sau iunie. Punctul este că Iranul va avea o armă nucleară în foarte And there's rapid. 3 or 4 other tensions that are really escalating in May and April. I mean, in May and June this year in Israel. Și sunt câteva alte presiuni care se par să crească în următoarele luni în Israel. I think it's very significant that God knew ahead of time and stirred up several million Gentiles to pray for them.
Dar mi se pare că este extrem de important faptul că Dumnezeu a știut dinainte și a invitat, a chemat mijlocitori să se roage pentru Israel. I'm going to give just one more part of this presentation. O să vă spun doar o altă parte a acestei prezentări. And then we'll have comments from some of the leaders on this Zoom call. Și apoi aș vrea să aud de la liderii de acest call. Suggestions. Ce sugestii aveți? Questions. Întrebări? We'll just talk for a little while. Și o să vorbim pentru un timp. I'm asked in each one of these Zoom calls, how did this fast come about? În fiecare dintre aceste Zoom întâlniri am fost întrebat cum a venit ideea acestui post. It wasn't the fruit of human strategy and thinking. Nu a fost fructul unei strategii umane și a gândurilor umane. It was, humanly speaking, an accident. Ca să vorbim din punct uman, a fost un accident. Let me explain this to you. Lăsați-mă să vă explic. 40 years ago, Cu 40 de ani în urmă, I'll be brief on this. o să vă spun foarte scurt, 40 years ago, 40 de ani în urmă, I came to Kansas City. am venit în Kansas City. 27, Am fost 27 de now ani, I'm 67. acum sunt 67. And in May 1983, În mai 1983, I was pastoring a young adult congregation in Kansas City. am fost pastor unei biserici de tineri în Kansas City. About 500 young adults. Aproximativ 500 de tineri. And in a very dramatic way that I'm not going to explain, Și într-un mod foarte dramatic, pe care n-am să vă explic, the Lord called us to a 21-day fast from May 7 to May 28. Dumnezeu ne-a chemat să postim 21 de zile între mai 7 și mai 28. Gathered and prayed many hours every day. Ne-am întâlnit și ne-am rugat pentru foarte multe ore pe zi. Never done anything like this ever before. N-am făcut nimic ca aceasta înainte. And honestly, it was pretty boring and pretty hard to do. Și vreau să vă spun că a fost foarte greu și foarte plictisitor. But in that 21 days, Dar în acele 21 de zile, for 6 supernatural things happened. 5 sau 6 lucruri supranaturale s-au întâmplat. I'm only going to tell you one of them. O să vă spun doar unul dintre ele. I've told the story of these 5 or 6 things many times for 40 years. Am spus povestea acestui post de foarte multe ori, Because over the next 40 years, pentru că pe perioada următorilor 40 de ani I've been ministering here in Kansas City. am slujit aici în Kansas And City I told the story so many times. I said May 1983 was the most important 3 weeks of my ministry in 40 years. For 40 years I've said this. am spus povestea de multe ori și de foarte multe ori am spus că mai 1983 a fost cel mai important de 3 săptămâni din viața mea de Because slujire. of these 5 or 6 supernatural things Pen- that happened. Din cauza acestor lucruri supranaturale care s-au întâmplat. I will only tell you one of them very briefly. O să vă spun doar unul într-un mod foarte The scurt. Lord spoke audibly. Dumnezeu a spus, vorbind într-un mod audibil, He said you're going to have 24-hour prayer with singers and musicians. și a spus, vei avea 24 de ore de rugăciune cu mijlocitori și cu cântăreți. I had no thought of it. Nici nu m-am gândit la lucrul ăsta. I couldn't even understand why. Nici nu am putut înțelege de ce. I actually didn't like that word Vreau să spun că nici nu mi-a plăcut acest cuvânt. because, like many of you, Pentru că foarte mulți dintre I'm voi committed to revival. m-am vândut pentru revival. I don't even like prayer that much. Nici nu-mi place să mă rog așa de mult. I like revival. You want to translate that for me? Îmi place trezirea. Trezirea. Ok. And I said, Lord, I don't want to do 24-hour prayer. Doamne, nu vreau să fac 24 de ore de But it was rugăciune, the audible voice of the Lord. We could not deny it. dar a fost vocea audibilă lui Dumnezeu și n-am putut să denunț. We put a sign on the wall in our church building. Și așa că am pus un semn pe ușă în biserica noastră, 24-hour prayer with singers and musicians. 24 de ore cu cântăreți și muzicieni. And that sign was on that wall for almost 16 years. Și acest semn a fost pe ușă pentru aproape 16 ani. And our church grew to 3,000-4,000 people. Și biserica noastră a crescut la 3-4 mii de oameni. We say that to make this point. Și spun lucrurile ca să fac acest punct. All the new people for 16 years said, "What's that sign?" Toți oamenii noi care veneau, ce-i semnul ala pe ușă? And we said, "I have no idea." Și eu totdeauna spuneam, n-am nicio idee.
But at the 16-year mark, Dar după 16 the ani, Lord made it clear. Dumnezeu a făcut lucrul acesta foarte So I clar. resigned my church after 16 years. Așa că am renunțat la postul de pastor în această That biserică. was 24 years ago. Asta s-a întâmplat cu 21 de ani în urmă. And I started IHOP. Și am început IHOP. So in May is our 24-year anniversary of IHOP. Deci în mai este aniversarea de 24 de ani acasă de rugăciune. Tie this into the fast real quick. So, lăsați-mă să ajung la punct și să pun totul împreună. I'll give you just 1 minute on how IHOP functions. So, să vă spun cum casa de rugăciune funcționează. We're in our prayer room right now. Suntem în casa de rugăciune This is the acum. prayer room studio, yeah. Acesta este studioul din casa de rugăciune. And we're like youth with a mission. Și suntem ca și Youth with a Mission. We You got guys the know that. idea from them. Am luat ideea de la ei. We raise our own support Ne creștem finanțele to noastre be full-time missionaries. ca să fim misionari full-time. So we have 600 people on our staff. Almost all of them are full-time. Și avem 600 de oameni care sunt tot timpul aici. Asta este jobul lor principal. And most of them commit to serve 50 hours every week as a full-time job. Și cei mai mulți dintre ei s-au angajat ca să fie în casa de rugăciune 50 de ore pe săptămână. They spend half their time in the prayer room, Jumătate din timp este în casa de rugăciune half of their time in service or ministry, which anyone that they want. și jumătate din timp este timp de slujire în orice fel în care ei doresc. So that's why we have about 40 full worship teams. Și acesta este motivul pentru care avem aproximativ 40 de avem 40 de echipe de închinare și acesta este jobul lor principal. Singurul lucru pentru care putem să facem lucrul ăsta este din cauza lor. Dacă am fi o simplă biserică, nu am putea să facem lucrul ăsta. Dacă nu am avea 600 de oameni care să-și dedice timpul pentru asta, am face o singură întâlnire de rugăciune pe săptămână și asta vom putea face. Cum se relaționează cu acest post? January, 3 months ago, În ianuarie, 3 luni, leadership team came together. Echipa noastră de lideri a venit împreună. Hey, in May, it's the 40-year anniversary from that fast you did in May 83. Hei, în mai este aniversarea de 40 de ani a postului pe care l-ai făcut tu 40 de ani în urmă. It was May 7 to 28. A fost mai 7 până în 28. Let's do the exact same dates and let's do a 21-day fast 40 years later to commemorate it. Hai să postim în exact acele zile și să comemorăm acest post. And I'm being very honest. Și o să vă spun foarte onest. I don't want to do that. Nu vreau să fac lucrul ăsta. I'm not interested in that, honestly. Nu sunt interesat în lucrul ăsta, onest. They said, let's do it again. Hai să facem încă o dată. And I reminded them, most of them 40 years ago were not even born yet. Și le-am amintit că acum 40 de ani în urmă, nu erau nici născuți. And so they laughed. So, of course. Și așa că au And râs. finally I agreed because so many were zealous to do this May 7 to 28. Și în final am fost de acord cu acest lucru pentru că foarte mulți erau zeloși să facă acest Because that's lucru. the exact dates 40 years ago when those 5 or 6 supernatural things happened. Pentru că este data exactă la care am postit acum 40 de ani. So I take a deep breath. Și dacă am respirat adânc. Okay, let's do it. Bine, hai să facem. I didn't even think it was the Lord. Not really. Să vă spun sincer, nici n-am crezut că este Dumnezeu în acest 2 lucru. or 3 weeks go by. 2-3 săptămâni mai târziu We gather again. ne întâlnim din nou They said, okay, what's the theme of this 21-day fast? și m-au întrebat care este tema acestui What's post the de focus? 21 What's the zile. focus? Care este focusul The acestui focus post? is always the Great Commission and the first commandment, the renewal of the church. That's always our focus. Focul nostru este întotdeauna Marea Trimitere, întâia poruncă I said the strangest thing. și am spus cel mai ciudat I lucru. call it one of my Balaam donkey moments. Și o să numesc acest moment măgarul lui Balaam. Prophesied and I had no idea what I was doing. Când am profețit și n-am avut nici cea mai mică idee a ceea ce voi I face. blurted out. Și eu just vorbit. Gonna fast 21 days. Dacă o să postim 21 de zile,
prayer meeting for Israel for 21 days. Hai să avem fiecare întâlnire de rugăciune pentru Israel, pentru 21 de zile. I never thought such a thought. Nici nu m-am gândit la lucrul And ăsta. I grabbed to take it back. Și am vrut să iau înapoi. I said, no, that would really be boring, to be honest. Am să vă spun, chiar o să fie plictisitor dacă facem lucrul ăsta. And the leaders went, no, that's God. Și liderii au spus, nu, acesta este Dumnezeu. No, that was just an accident. Și zic, nu, a fost un accident. But they were so zealous. Dar a avut așa de mult zil So I gave in again. că le-am spus încă o dată. Because we have 24-hour prayer meeting. Pentru că avem 24 de întâlniri de 24/7. 24 de ore pe zi, 7 zile pe săptămână, rugăciuni de întâlnire. It means you have 84 2-hour prayer meetings every week. Ceea ce înseamnă că avem 84 de întâlniri de rugăciune pe săptămână. Because there's 84 2-hour units in a week. Pentru că sunt 84 de unități de 2 ore. I added up 84 times 3 weeks. Și am înmulțit 84 cu 3. I said 252 prayer meetings for Israel. I don't think so. 252 de întâlniri de rugăciune pentru Israel. No. But it was too late. I already had the Balaam prophecy moment. Da, a fost cam târziu pentru că deja am avut măgarul lui Adam, momentul de profeție. It's gonna be really hard. I was like, lucrul ăsta să fie așa de greu. We have a 2 a.m. Worship team that's about 10 people on the worship team. Pentru că avem o echipă care la 2 2 dimineața, avem la 4 dimineața, 6 dimineața, 2 după masa, 4 p.m. team. la 4 după Every 2 masa. hours there's another team. La fiecare 2 ore avem o nouă echipă. And they actually come on the platform and they overlap about 5 minutes. Every team does. Și vin pe scenă și că aproximativ 5 minute se întâlnesc. So for 24 years, Și de 24 de ani, by the grace of God, prin harul lui Dumnezeu, the music has never stopped even one Uh, minute. muzica nu s-a oprit, nu chiar pentru un minut. Every team overlaps and they pass the baton to the next team and it goes on for 24 years. Și fiecare echipă vine și se întâlnește cu cealaltă și dă bitanul celorlalți. And I'm really grateful for that. Și sunt foarte mulțumit pentru acest lucru. Every prayer meeting, 252 prayer meetings, that's ridiculous. Dar ca să avem fiecare întâlnire de rugăciune, 252 de întâlniri, But da, e the ridiculos. leadership team loved it. Dar echipele de rugăciune au iubit lucrul ăsta. Honestly, when I announced it, Dar în mod, când am anunțat lucrul ăsta, 600 staff members, cei 600 de oameni care sunt full-time staff, many of them said, "Oh my, what is this about?" mulți au zis, care e vorba despre lucrul ăsta? So then 2 or 3 weeks go by. Și 2-3 săptămâni mai târziu, Now it's March 3rd. acum este în martie 3, A couple of martie, leaders with international ministries are visiting us. câțiva lideri care au organizații internaționale ne-au vizitat They said, "Hey, why don't you invite the nations to join you for 21 days of fasting for Israel?" și m-au întrebat, de ce nu inviți națiunile să facă parte din acest post? I said, "No." Am zis, nu. I go, "Why would they?" Am întrebat, de ce ar face lucrul ăsta? I said, "If my friends overseas was commemorating a 21-day fast, the 40-year anniversary, I would not join them." Le-am zis, dacă prietenii mei de pe ocean ar comemora ceva post de 40 de ani, eu nu i-aș And we were fi o parte din ea. doing this 21 days more sentimental. It wasn't even, we didn't even have a prophetic sense. Noi am făcut lucrul acesta dintr-un mod sentimental, nu ne-am gândit la un mod profetic. I told these leaders, Și le-am spus liderilor, I'm not going to call my friends to this because I don't want to do it if they call me to it. am zis, nu o să-mi invit prietenii să facă lucrul ăsta, pentru că eu nu vreau să fac parte din ceea ce ei mă invită. And they challenged me, "This is God." Și au venit într-un mod foarte puternic și mi-au zis, nu, acesta este Dumnezeu. I said, "If the Lord confirms it this way and this way, then I will agree." Și le-am spus, dacă Dumnezeu o să confirme în modul acesta și acesta, atunci o să fiu de acord. And to my total surprise, Și spre surprinderea mea, he did it. Dumnezeu a I'm făcut not lucrul even ăsta. going to explain how he did it. Nici nu o să vă explic cum a făcut lucrul ăsta. Și am zis, Doamne, To call our friends to do this.
Trebuie să le spunem prietenilor să facă lucrul ăsta. Remember, if they called me, I would say no. Vă amintiți că dacă ei mă cheamă, eu să spun nu. So I took a deep breath, Așa că am respirat adânc called our leadership team, și am chemat echipa noastră de out lideri. of our 600 staff. Din cei 600 de staff, 100 are in some kind of leadership at various levels. aproximativ 100 de ei sunt în poziții de leadership la în 2 or 3 levels. 2 sau 3 nivele. So I thought, if we're really going to call people to do this, then we've got to really do it with all of our heart. Și am spus, dacă chiar vom chema oamenii să participe în acest lucru, atunci noi trebuie să facem cu toată inima. I don't like it when people make declarations of fasting and prayer and most of the people don't even do it. It's just an announcement. Nu-mi place când oamenii fac declarații despre post și rugăciune și cel mai mulți dintre ei nu o fac, este doar I don't vorbă. like that kind of stuff. Nu-mi plac lucrurile astea. So 2 or 3 days after the Lord confirmed we're going to invite people to join us. Și 2 sau 3 zile după ce Dumnezeu a confirmat că vom face lucrul acesta, An urgent emergency meeting. și am chemat aceste 100 de lideri pentru o întâlnire de urgență. I said, come to the 2 o'clock meeting on Monday, urgent. Și le-a spus, veniți la întâlnirea de la 2 după masa, urgent. I sent that email out Monday morning for Monday at 2 o'clock that afternoon. Am trimis acest e-mail dimineața luni pentru după masă. All După my masă. leaders- Și toți liderii like, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? I said, I'll just tell you too. I don't want to talk about it 10 times. Vă spun la 2, nu vreau să vorbesc de 10 ori acest They lucru. all gathered together, very curious and a little bit suspicious. Și toți au întâlnit și erau foarte curioși și un pic suspicioși. Said the Lord confirmed it 3 days ago that we should invite others to join us. Și le-au spus, Dumnezeu a confirmat cu 3 zile în urmă că trebuie să invităm pe alții în acest post. I said, okay, that's not so dramatic. Big deal. Și eu zic, nu e așa dramatic, care e problema? I go, well, here's the dramatic part. It's like, asta este punctul dramatic. He's going to conclude this is from God. Dacă vom spune că acesta este de la Dumnezeu, We have about 50 departments in the IHOP organization. avem aproximativ 50 de departamente în organizația IHOP. I want to close almost every one of them down. Vreau să închid aproape fiecare Now departament. their eyes are getting bigger. Acum ochii lor s-au deschis mai mari And I want a large number of us to be in the prayer room 12 hours a day for 21 days. și vreau ca un număr mare dintre noi să fie în casa de rugăciune pentru 12 ore pe zi, pentru 21 de zile. I said, if this is God, then it's more important than May 1983. Și am spus, dacă acesta este cu adevărat Dumnezeu, postul acesta este mai important decât cel din mai 1983. Replace May 1983 as the most important 3 weeks of my ministry. It will be the most important 3 weeks of your ministry. Și acesta va pune în locul celor 3 săptămâni din 1983, va fi în cele 3 săptămâni cele mai importante din timpul meu de slujire, but nu doar acest lucru, ci și va fi în același timp cel mai important moment, cel mai important 3 săptămâni în slujirea ta. 100 leaders looked at me. Deus- This got big. Cei 100 de litri s-au uitat la mine și s-au deschis ochii mari. 12 ore pe zi And I said, și am 12 hours a day, and we're going to shut everything down. zis 12 ore pe zi și vom închide fiecare departament. That's almost everything. Aproape fiecare Not the departament. business office, Nu not the business office, our financial office. nu We still need the our business. Ne trebuie salariile, not the maintenance team. We need the pipes to keep flowing. So you guys keep working. dar și nu mentenanța, că dacă ni se spargă țevile, trebuie cineva să le And I înlocuiască. asked them, if you will respond at this level, Dacă voi veți răspunde la acest nivel, I will have the courage to call people to join us. o să am curajul ca să invit oamenii să fie parte din acest I'm not lucru. going to ask them to do 12 hours a day. I'm going to ask them to do 1 hour a day. Nu o să-i rog să facă 12 ore pe zi, dar am să le spun să facă o oră pe zi. And out of the 600 of our whole staff, Și din cei 600 din stafful in nostru, the next 10 days, în următoarele 10 zile, 300 of them committed to be in this prayer room
up to 12 hours a day for 21 days. 300 dintre ei s-au angajat să fie în această casă de rugăciune 12 ore pe zi. We have never done anything like this. N-am făcut niciodată un lucru ca acesta. I'm sure we'll stumble a lot more than we're planning. Sunt convins că o să ne împiedicăm mai mult decât Our ne people are as weak as your planificăm. people. Dar oamenii noștri sunt la fel de They're weak. Yeah, we're not good at this. nu suntem foarte buni la lucru, așa cum sunt și ai voștri, sunt destul de slabi ca și ai voștri. 2 hours a day and many 4 hours a day because it's their full-time job. Dar foarte mulți dintre ei vor fi aici pentru că acesta este jobul lor. 12 hours a day? We've never done this before. 12 ore pe zi n-au făcut lucrul They acesta. took a deep breath. Așa că au luat, This is God. au respirat adânc și au zis, acesta este Dumnezeu. Oh my goodness. Și am zis, oh, Doamne, This is going to be harder than we think. o să fie mai greu decât ne gândim. Our young people are so excited. I go, well, let's wait till day 10 and see how excited you are. Toți tinerii au fost foarte, foarte fericiți. Și am zis, hai să așteptăm până 10-a zi de post și o spunem lucrul ăsta. O să aduc acest lucru spre final. At the back of this staff meeting, Unul dintre oameni din spatele acestei întâlniri camera about this big, the back of the room. a avut o cameră video în spatele And I saw him for sure. și l-am văzut. We never have a camera in a leadership staff meeting. Never. Niciodată nu avem o cameră ca să înregistrăm întâlnirile noastre But I de was so leadership. nervous to say this to the leadership team. Dar am fost așa de nervos în a spune lucrul acesta. I actually forgot the camera, Am uitat de cameră. but he grabbed it. Dar a luat-o Filmed it. și a filmat lucrul ăsta. Put it on YouTube the next day. A pus-o pe YouTube în ziua He următoare did not tell me. și nu mi-a spus lucrul I ăsta. forgot about the camera. Am uitat de cameră And in 10 days later, și 10 zile mai târziu, 50,000 people watched that 40-minute staff meeting. 50.000 de oameni au vizualizat acea întâlnire de The leadership. young people came and said, 50, I said, 50,000, or how did that happen? Liderii au venit la mine și mi-au arătat și au zis, cum, 50.000 de oameni? Cum s-a întâmplat lucrul And ăsta? about 300,000 under them were saying, yes, we want to do this 1 hour a day. Și aproape 300.000 de oameni care se află sub leadership-ul lor au spus, da, vrem să fim parte din So lucrul it ăsta. went public on March 7th, then by March 17, 10 days later, Și așa că m-am dus în mod public cu această chemare în marți 7 și 300,000 are responding. și până în martie 17 am avut 300.000 de oameni. I got răspuns. our team together. Am luat echipa împreună This is no longer an IHOP thing. și le-am spus, acesta nu este un lucru No, IHOP. this is too holy and too important. Este prea sfânt și prea important. And so we are going to create a new website Și așa că vom crea un nou website that will not be an IHOP website. care nu va fi un IHOP And I website. began to talk to many of my friends around the nation. Și am vorbit cu prietenii din multe They națiuni said, we're in this with you. și le-am spus, suntem cu tine în acest So lucru. let's make this website a collaboration of many of you. We all own it together. Haideți să facem acest website ca o colaborare dintre multe națiuni. Hai să IHOP facem will lucrul ăsta have a link împreună. on it, IHOP va avea un link but on it, 1,000 other ministries will have a link on it. dar 100 de alte organizații vor avea And they lucrul will ăsta. talk to their people through social media, new people that will find them on that website. Și vor vorbi cu mulți oameni prin social media despre acest website. Because some millions of people will see this website Pentru că milioane de oameni vor vedea lucrul just ăsta. because of the curiosity. Doar pentru că sunt curioși. And then they'll hit the search and they'll find somebody in their region that they might visit, come to their meeting physically. Și vor căuta în regiunea lor și poate că vor veni în mod personal la Maybe întâlnirile lor de they'll just have rugăciune. a 5-member prayer meeting. That's good enough. They'll still drive an hour to come join them once or twice. Poate vor fi doar 5 oameni în această întâlnire de rugăciune, dar vor conduce și vor fi parte de această întâlnire de But on rugăciune. social media, I'm encouraging. I said, talk to them 5 or 10 minutes today, every day on social media for 21 days, and really build the conversation with the people that are joining to you. Dar vorbiți cu ei pe rețelele sociale și vorbiți cu ei 5-10 minute pe zi și interacționați despre acest lucru. So then the leaders from Brazil said, hey, we want to do it. Și apoi liderii din Brazilia au zis, hei, vreți să facem lucrul ăsta? So 100 leaders
came on a Zoom call like this. Și aproape 100 de lideri au venit într-un They have întâlnire ca 7 aceasta. million people under them collectively if you added it all up. Au aproximativ 7 milioane de oameni sub leadership-ul lor, dacă îi numești pe toți. One by one, they were saying, we'll do this 1 hour a day for 21 days and call our people. Fiecare dintre ei au spus, nu, vom face lucrul acesta și vom chema oamenii să facă parte din Then acest we had post. the Spanish-speaking leaders, about 100 of them on a Zoom call like this. Și liderii care vorbesc spaniolă au fost într-un întâlnire ca 5 aceasta. million people under them if you added up all of their ministries together. Ei au aproximativ 5 milioane de credincioși sub leadership-ul lor, dacă îi One nume by pe one, they toți. said, we're going to call our people to 1 hour a day, our ministry, 1 hour a day. Fiecare dintre ei au spus, noi vom chema pe oameni ca să roage să facă parte din această oră pe zi. Many said things far more intense than that. Mulți au zis lucruri mult mai But intense I decât don't lucrul wanna ăsta. go- I don't care about that. Dar nu-mi pasă lucrul ăsta. Like one man with a mega church, he said, we're going to be 12 hours a day in our sanctuary, 21 days with live worship. Unul dintre oamenii din Mega Church le-au spus, hei, vom fi 12 ore pe zi cu închinare. He's got 15,000 members church, so he has enough people to have a couple hundred people all day long. El are 15.000 de oameni în biserică, așa că își permite să aibă câteva sute de oameni în But that's fiecare not my oră. goal. I'm not trying to make that happen. No. Ăsta nu este golul meu, nu vreau să fac lucruri acestea să se There's întâmple. quite a few of those kind of things that are stirring up. Sunt câteva lucruri care încep să se miște în acea Then the direcție. leaders from Uganda and Kenya, they got on the Zoom. Liderii from Uganda și Kenya au venit în And then acest. the Russian leaders got on. Liderii din Rusia au venit în And acest the call. Korean leaders we're talking to. Și apoi liderii din Coreea, A whole bunch of leaders in Singapore and all around Southeast Asia. mulți din Singapore și cei din Asia, New Zealand, Australia, hundreds of ministries under thousands of ministries under them collectively. din Noua Zeelandă și din Australia, mulți dintre lideri împreună au venit în aceste. What is happening? Și am întrebat ce se întâmplă. One or two more things I'll be done. Unul sau două lucruri, apoi voi termina. One guy just yesterday, Unul dintre oameni His group, ieri, they have acest grup, 33,000 pastors in it, and they're sending out the information to all of them. au 33.000 de păstori și vor trimite această informație. Another group, Un alt grup, this is very real. acesta este foarte real. They have 10 million regular participants on their app. 10 million. Au 10 milioane de participanți activi pe aplicația I had lor. a Zoom call with him 2 days ago. He goes, we're going this 100%. Am vorbit cu ei cu 2 zile înainte și a spus, suntem 100% în acest lucru. I said, this is out of my hands. Și a zis, Lord, it's you and your servants. They do what they want to do. nu este în mâinile mele, Doamne, este în serviciul Tău, fă ceea ce vrei să faci. I think this is a historic eschatological moment in history. Cred că acesta este un moment istoric, escatologic în timpul istoriei. Israel's in their probably in the greatest crisis in 75 years. Israel va fi în cea mai mare criză din ultimii 75 de ani. For the first time in church history, millions of Gentiles will be praying for them day after day, even just an hour. Pentru prima dată în istorie, milioane de credincioși se vor ruga pentru ei. We only picked May 7 to 28 out of sentimentality from 40 years ago just to commemorate it. Noi am ales mai 7 până în 28 doar pentru că din sentiment ca să comemorăm 40 de ani în urmă. Exactly the right time, May 2023. Dar se arată să fie cel mai important moment, acela pe care Dumnezeu ar vrea în istorie. Well, I'll end with that. Paul, any comments, any leaders, questions, observations, suggestions? Paul, sunt ceva întrebări sau comentarii de la liderii de pe această întâlnire. Actually, I had planned to go to Israel in October, but now after hearing about this crisis in Israel, I will seriously pray for peace there. Right. Yeah. Dacă doriți să puneți întrebări, puteți să vă scoateți de pe mut și o să vină și răspunsurile. Pace, shalom, shalom, eu sunt Dora Noane din România, lângă Oradea, un oraș lângă Oradea. Să mă dau și la cameră. Așa, și am o lucrare în Israel din 2015, am început
așa, de vizitez des Israel, am o lucrare acolo de ajutorare a văduvelor și orfanilor și a victimelor de terorismului de acolo și mai multe. Așa și am și un grup de femei românce din România și din toată Europa, că suntem împrăștiați așa cam peste tot, ca și poporul Israel. Bun, și am înțeles că, deci ca să-mi clarific, să știu ce să transmit mai departe, am înțeles că se poate posti la alegere, sau postul lui Daniel cu verdețuri, sau post inclusiv de tehnologie, sau care cum poate și cum alege, da? Și se poate să se aleagă o oră din zi. Probabil noi vom fi în timpul zilei sau vom acoperi o parte din zi pe orele de România și mai ales seara. Și se intenționează să fie acoperit 24 din 24. Am înțeles bine, da? Is it the goal to cover 24/7? No, the goal is just to do an hour a day. And if you want to do it with other people, maybe on your phone, 2 or 3 by Zoom, but on your phone. Goalul este Virtually, să not. faceți lucrul ăsta o oră pe zi. Nu contează când, nu trebuie să vă aliniați cu alte organizații. Pur și simplu alegeți o oră pe zi și o faceți în fiecare zi pentru 21 de Now, I zile. spoke to a leadership team in the state of Colorado here in America. Am vorbit cu cineva din statul Colorado, de aici. 3,000 ministries all work together. 3.000 de organizații lucrează They're împreună. going to have a region-wide 24/7 organized, but that's their business. That's not our point. Deci, ei se organizează ca să facă 24 de ore pe zi, ca și regiune, dar asta este alegerea lor, nu este ceea ce That noi am sounds complicated to me, but they like it. Sună complicat pentru mine, dar lor le place. Ok, deci noi putem să alegem o oră în care toată lumea să se roage împreună, sau poate că... Ok, bine, noi oricum facem asta de mult timp, dar ne bucurăm să ne putem alătura unei inițiative globale, sună mult mai frumos, interesant și puternic. Și avem experiențe multe în urma binecuvântării Israelului și ne bucurăm pentru inițiativa asta și Domnul să bucureze. Awesome. Ok, cred că am închis microfonul, nu știu până unde m-ați auzit. Fiți Da, binecuvântați. auzit. Da, aleluia. Bun, dacă sunt alte întrebări. Or even comments. Dacă aveți comentarii. În Zoom îl avem și pe fratele Pețan, îl văd aici. Ei au o televiziune în România creștină. Maybe may I speak in English to save some time? Because I think everyone speaks some English. So we are happy to promote this event to our Nu toată lumea. De aici, la mine, văd că sunt persoane după Zoom-ul meu și după grupele mele care nu știu engleză, vorbiți românește, că îi traduce. Ca să se înțeleagă, mai ales că sunt urmăritori ai postului Alfa Omega. Bine. Ok, încerc să vorbesc în românește. Suntem bucuroși să promovăm acest eveniment. Încercăm să fim de ani de zile așa o voce pro-Israel cu diverse inițiative de rugăciune sau resurse sau programe. Cam difuzăm săptămânal 7, 8, 9 programe despre Israel cu Israel și încercăm să educăm biserica din România în mai multe feluri legate de Israel. Noi am primit și mai multe cuvinte profetice care ne motivează să fim o voce pro-Israel chiar împotriva cuvântului, aceea că biserica din România și România ca națiune o să fie și este o sister nation pentru Israel, o țară soră pentru Israel și cred că este un prayer force, o forță în rugăciune pe care Dumnezeu o ridică în România. Și așa nu întâmplător este acest Zoom și cred că dincolo de cei care participă se vor ridica foarte multe biserici care vor fi pentru Israel. Noi în România luptăm, sigur că împotriva replacement theology foarte mult cu toate mijloacele, dar și pentru alinierea bisericii și a națiunii noastre cu Israel. Alignment, să spunem, with Israel. Și credem că binecuvântarea României ca individ, ca biserică, ca și națiune depinde foarte mult de modul cum ne raportăm la Israel.
Și noi o să ne gândim cu stafful nostru cum să promovăm această inițiativă, pentru că cred că vor fi foarte mulți din zona ortodoxă, evanghelică, catolică, care se vor uni în rugăciune această oră pe zi, chiar mai mult pentru acest proiect. Nu știm cum, poate Paul ne va ajuta să facem și un Zoom cu Mike Bickle. Noi deja am tradus, am subtitrat acel video de câteva minute cu Mike Bickle și o să-l difuzăm în zilele următoare. Deci încercăm să promovăm, să facem our job to promote. We are the mass media, suntem o lucrare de mass media la grassroots și încercăm să promovăm astfel de inițiative pentru fiecare credincios. Mike, we love you, te cunoaștem, în mai multe programe ai fost aici alături de noi în Alpha Omega, publicul nostru te cunoaște și ne bucurăm să... Noi avem a daily base, Alpha Omega News, și în fiecare zi dăm de știri din Israel, 2 sau 3 știri pe zi din Israel și momentul acesta de criză crucial pentru Israel, îl cunoaștem și încercăm să-l promovăm în România, să facem un awareness, o atenționare, atenție. E un timp ca niciodată, un timp cheie pentru Israel și pentru întreaga omenire, pentru întreaga biserică. Și cred că este mai bine venit decât luna mai este o lună critică, o chin mansă pentru biserică și pentru întreaga lucrare a Domnului din întreaga lume. Și ne pare bine că suntem alături de voi. O să ne gândim cum anume să nu țin mult timp, să putem să comunicăm, să amplificăm acest mesaj aici la România. Oricum în România, așa cum este lucrarea Sorei Dora și alte lucrări de inițiativă, Domnul a ridicat multe lucrări și ridică multe lucrări de rugăciune izolate și împreună și ceva pentru Israel. Okay. Good. Could comment in Romanian a little bit about the crisis in Israel just for his people there. Dacă vreți să ne spuneți câteva lucruri în limba română despre ceea ce se întâmplă în Israel, pentru că dumneavoastră înțelegeți mult mai bine. Deci noi suntem foarte la curent cu criza din sfera politică, criza Iranul, criza cu legea justiției, alinierea Rusia, China, Iran, despre acordurile abrahamice, despre Israelul devine o țintă în target, Israelul devine tot mai mult singur, despre retragerea suportului Statelor Unite și prezenței în Orient, în Middle East. Tot felul de lucruri, dar mai ales criza internă este pentru noi importantă. După aceea vedem presiunea asupra mișcării mesianice din Israel. Sunt importante aceste presiuni asupra creștinismului, asupra valorilor creștine. Toate aceste lucruri le știm și le prezentăm în a daily base pe Alpha Omega TV. Și e un moment, lumea știe, e un teren important acum în România, lumea știe despre ce este vorba și se va ruga altfel pentru Israel. Ce să zic? Eu personal o să fiu în Israel începând cu 9 mai. 9 mai o să fiu în Israel. Am fost de multe ori în Israel, mă duc în Israel ca home. Pentru mine Israel este home și pentru soția mea. Și soția mea coordonează so-called Romanian Prayer Network, rețeaua de rugăciune pentru România, și o să amplificăm mai multe mii de credincioși sunt parte din acest Romanian Prayer Network și ei will amplify this initiative, această inițiativă. So Paul, hey, fantastic report. I appreciate that. Raport fantastic. Chiar apreciez lucrul ăsta. But I mean about the engagement. Nu ceea ce se întâmplă în Israel ca și criză, dar despre cum v-ați angajat în acest Dumnezeu v-a ridicat pentru un timp ca acesta. Globally, this really is an Esther moment in church history. În mod global, acesta este un moment ca al reginii Esther. Where we go before the king for the rescue and deliverance of Israel, like in Esther chapter 4. Când mergem înaintea împăratului și cerem eliberarea Israelului ca și în timpul Esterei. Paul, I want to ask you a question. Paul, să te întreb ceva. Yes. Would you take the responsibility to create like the Isaiah 62 website in Romanian and translate it all, and so your people could connect to you and have it all in your language? Paul, vei să iei responsabilitatea să creezi un site, Isaia 62, în limba română și să traduci lucrul ăsta și să coordonezi acest site pentru România, ca lumea să vă găsească pe voi și organizațiile pe care le aveți. Yes, for sure. Good, and it'll be your website, you and your leaders, you guys will own it, but we'll put a link on Isaiah 62 to yours, and you put a link on that to this way, so we can find different languages and all those things.
Și va fi site-ul vostru și veți avea un link pe Isaiah 62 pe care îl avem noi. No, put anything on it you want because it will be your website. You and the leaders that want to work together. It's up to you. Pune tot ce vrei, ceea ce echipa voastră de lideri vor să Don't pună, advertise it. dar cu siguranță îl vom I'll even put this promova. link on the English one so they can find you if they stumble into ours without knowing about you. Dar îl vom pune și pe site-ul nostru în limba engleză, ca dacă se întâmplă să vă găsească pe site-ul nostru, să se conecteze cu voi. And you link it with the TV network and you guys can all be best friends together. Și voi vă conectați cu echipa de televiziune și o să fiți cei mai buni prieteni. Yes, that's perfect. Thank you, thank you, thank you. So I'll email you more about that because we have a template because we're doing this in about 10 languages. We've already figured out the 10 things and then you go do what you want. You can change it any way you want to. Îți vă trimite un e-mail cu mai multe informații și cu deja am creat un fel de un fel de a face și just puneți-vă informațiile voastre și mergeți acolo înainte. Yeah, that's perfect. Good. We have another question in the chat. What would be some primary prayer themes regarding Israel for these 21 days? Again, on the Mike Bickle app, I'm going to put a lot of stuff. It's too much to say right now. And many ministries will have those points that they won't all be the same, but there'll probably be 100 groups that publish those kind of things. Este foarte mult să răspund la această întrebare aici, dar dacă mergeți pe mikebickle.org sau pe site-urile organizațiilor care sunt în Isaiah 62, veți găsi foarte multe informații și puncte de rugăciune acolo. And I want to say this, that anything that I publish on my teaching library, Și vreau să spun că orice public pe mikebickle.org, I have about 2,000 messages. am aproximativ 2000 de mesaje, Most all of them with documents and transcriptions. cele mai multe cu documente și transcripția mesajului. But my point is, my copyright is the right to copy. Drepturile mele de autor sunt drepturile voastre de autor. So anything you like that's on mine, you can have it and put your name on it and you don't ever mention me. Și orice lucru care îți place, luați-l, puneți-vă numele vostru pe acesta și folosiți-l ca și când ar fi al vostru. So if some of the things we've worked on, you go, that's helpful. You put it on your website and you make it yours. Și dacă găsești ceva care zice, acest lucru este important, luați-l, puneți numele tău pe el și folosiți-l. Put your name on it, not mine, or maybe put your mother's name on it. Maybe she would like that. Puneți numele tău, dacă vrei numele mamei tale, dacă i-ar place lucrul ăsta. Luați-mi numele meu despre mesaj. Also, Mike has a great app. Thank you. Mike are aplicația asta. I'm translating you, apology. Da, dacă vedeți, este chiar nouă și foarte interesant. Jumătate sunt, I'm going to talk a little about your app. So half of the messages, jumătate din mesaje sunt în intimitate cu Dumnezeu și jumătate sunt despre timpurile din urmă. Și dacă le ascultați împreună, sunt excelente 10-15 minute mașină. Faceți lucrul ăsta. Fac lucrul ăsta all the time. I'm watching your stuff all the time. Did she say good things or bad things? Tell me, up or down? Just good things. Okay, good. I was basically telling them how, because they're 10-15 minutes messages, I'm listening to those on the way to work. Translate them. I do translate them, and Paul is helping me, so hopefully we'll put the Romanian version of your website soon. Yeah. So. Again, my copyright's right to copy. Yes. Good. So I think, cred că astea sunt toate întrebările. I think these are all the questions. Thank you for your time. I really appreciate it. I know you're all so busy. Vă mulțumesc pentru timpul acordat. Știu că aveți foarte multe lucruri. What a privilege we do this together globally across the earth. Dar ce privilegiu avem să facem lucrul acesta împreună la nivel global. That the Lamb would receive the reward of his sufferings, is what Zinzendorf said. Ca mielul să primească recompensa suferințelor lui. So amen and amen. Bless you. Amin și amin. Vă binecuvântăm. Thank you. Mulțumim. Mulțumim, God bless you.